găsit! Am întârziat puțin, fiindcă m-a sunat Dida Drăgan de pe un telefon cu disc și n-am putut vorbi. Doamnelor și domnilor, Dida Drăgan, Silvia Dumitrescu, Daniel Iordăchioaie și Adrian Daminescu vor participa la Sibiu, la Casa de Cultura Sindicatelor, la Seara Șlagărului Românesc. E bine că e la sindicate, fiindcă locul e neschimbat de pe vremea lor. Se zvonește că Marius Țeicu și-a găsit un pachet de Snagov uitat acolo în 1982. Deci... Da, doamnelor și domnilor, la Avrig au loc șezători. Acolo femeile se adună în fiecare joi și fac lucru manual, povestind despre diverse și glumind. Ci că astăzi o să vorbească despre candidații de la Avrig, dar nu se știe dacă ce o să zică despre ei se încadrează la glumă sau la lucru manual. Dar la București va avea loc campionatul de șah și table. Sunt convins că o să fie un succes, mai ales că mulți bucureșteni au jucat cu nebunul la alegeri, după cum ați văzut. Bun, doamnelor și domnilor, mai mulți pasionați de șah ne întreabă disperați cu ce mișcări ar putea să ne ia regina. Raluca, doamnelor, domnilor! Seara! Bun venit! Doamnelor și domnilor, puteți să ne scrieți părerile dumneavoastră despre ținuta colegii mele sau despre program, evident, pe pagina noastră de Facebook și ne puteți de asemenea viziona online pe canalul nostru de YouTube. În această seară, o întâlnire specială cu maestrul Constantin Chiriac. O așteptăm și pe Lia Baltador să vină de la Crucea Roșie, o discuție despre campania pe care ei o susțin împreună cu o televiziune națională pentru ajutorarea victimelor și de la despre ce evenimente colectiv. Mai au că pregătesc acum înainte de Crăciun și alte evenimente. Vine târgul de Crăciun în Piața Mare și firesc, prietenele Raluca e de la Cercul de Aur, ei bine, de la Clubul de Aur, ei bine, ele sunt deja puse pe treabă și vă stau la dispoziție cu produse handmade. Despre toate acestea după reclamă. Nu amestecați lucrurile. Colectați selectiv. O campanie inițiată și susținută de SECE Gospodărirea Orășenească Avrig S.A. Din 1884, tribuna este în focul evenimentelor. Sibiul se mărește cu 772 de hectare. La școala domnului Trandafir din Glâmboa. Tribuna a sărbătorit 127 de ani alături de copii. Sibiul, puțin mai ieftin decât Iohannis a dat startul pe bicicletă. Boteș vrea Sibiul capitală de regiune. Magazinele de etnobotanice sunt ca Bruce Willis. Nevăzătoare și de 6 ori campioană mondială și europeană la popice. Tribuna. Casarea în bucate. Abonează-te sau cumpără-o de la chioșc. Din totdeauna. Pentru totdeauna. Aveți probleme cu ochii? De acum pot fi rezolvate în Clinica Ofta Total, dedicată oftalmologiei prin profesionalism, corectitudine și loialitate față de pacient. Aici, echipa condusă de profesor universitar dr. Adriana Stănilă vă pune la dispoziție consultații, tratamente, investigații, intervenții chirurgicale și servicii de optică medicală, totul într-o singură locație. Clinica Ofta Total, strada semaforului, intersecția cu Bulevardul Vasile Milea. Doamnelor, domnilor, primul invitat al serii este Lia Baltador, vine de la Crucea Roșie și nu vine întâmplător. Vine pe fondul unor nenorociri care s-au întâmplat la nivel național, dar vine și pe fondul unor inițiative locale. Crucea Roșie din Sibiu vine în sprijinul celor care au avut de suferit după urma incendiului de la București. Inițiativei Crucii Roșii s-a alăturat și trupa Domino. O să discutăm deci despre toate astea. Mulțumesc, Lia, pentru întâlnirea în această seară. Mulțumim pentru invitație. Practic, care e intenția voastră și în ce constă demersul ăsta de ajutorare? Campania Nouă ne pasă a fost inițiată la foarte scurt timp după nefericitul accident din Clubul Colectiv. Societatea Națională de Cruce Roșie împreună cu ProTV-ul au demarat această campanie de strângere de fonduri și până săptămâna trecută s-au strâns peste 700.000 de euro. Bani care au fost deja utilizați pentru a cumpăra diverse materiale necesare în tratarea pacienților, iar pentru a sprijini această campanie națională, fiecare filială a încercat să aducă un plus, o contribuție pentru a accelera acest
proces de strângere de fonduri. În felul ăsta a apărut domino în ecuație, nu? Exact. Noi am fost foarte norocoși să primim un semnal de la membrii cu trupei domino, cei care au zis ce putem face, cum putem contribui și noi la această campanie, și atunci ne-am gândit să nu o facem distinctă, ci să o circumscriem oarecum campaniei naționale, fiindcă cu cât mai mulți, cu atât mai bine. Da, și putând lucrurile nu sunt împărțite, că atunci omul se pierde în ce se face aia, se face cealaltă. Când sunt sub un singur titlu, ți-e mai ușor să mergi, să participi la ele. Exact, cu atât mai mult cu cât această campanie constă de fapt în, sau ce au propus băieții trupei domino, a fost să pună la dispoziție o descărcare a unei melodii foarte frumoase, Lume, Lume, iar cei care descarcă această melodie să doneze în același timp pentru a susține cauza aceasta. Au fost niște probleme tehnice pe care le-am rezolvat, însă și fiindcă spunem nouă ne pasă, am reușit să depășim această, mă rog, limită tehnică pentru moment, și anume faptul că ne bazăm pe încrederea pe care o avem față de cei care vor asculta această melodie, o vor descărca și vor opta să și doneze. În alt ordine de idei, piesa și ajută, adică are așa o doză de dramatism în interpretare și te contribuie la rezultat, ca să zic așa. Sperăm, este într-adevăr o melodie frumoasă, o melodie la care băieții au reușit să aducă și încă ceva în plus. E o melodie veche românească, deci nu... Da, purtând însă oarecum marca, amprenta trupei domino. Ok, asta e contribuția locală a Crucii Roșii noastre, a Crucii Roșii Sibiene, firește cu aportul celor de la Domino, e ceea ce se poate face aici pentru a ne înscrie în programul mare, în programul de la București. Pe de altă parte, inițiativele pe care voi le aveți pentru susținerea proiectelor voastre sunt multiple. Noi am vorbit de fiecare dată despre ele. Raluca are și câteva plăceri deosebite în a se întâlni cu o parte dintre membrele voastre. Doamnele din Clubul de Aur. Exact. Și vă pregătiți așadar și pentru alte activități care vor întregi calendarul și care, spuneam, vin să susțină proiectele Crucii Roșii. O astfel de activitate presupun că e Târgul de Crăciun. Suntem la doi pași. Va fi și în fiecare an participăm. Voluntarii noștri tineri și tineri în spirit. Da, deja s-au apucat, avem deja... Păi cred că s-au apucat de ceva vreme, că știu că lucrurile sunt migăloase și necesită o pregătire lungă în timp. Și în acest an am avut și un ajutor nesperat din partea tinerilor voluntari, care au ales să vină alături de doamnele din Clubul de Aur și să învețe să croșeteze și serios? Să facă împreună. Serios? Sunt extrem de impresionat. Adevărul e că doamnele pe care le aveți în Clubul de Aur sunt foarte pricepute. Deci e mai mult decât un lucru manual ce fac. Le-am văzut și am văzut atâtea doamne care fac handmade. Doamnele au niște secrete. Am văzut că se vede experiența. Cu siguranță și acum noua viziune a tinerei generații va contribui probabil la obținerea unor produse cu totul inedite, spectaculoase. Da. Practic, ce se va întâmpla cu bunurile astea? Veți merge în Târgul de Crăciun cu ele? Sau? În fiecare an am fost o zi, două în Târgul de Crăciun, dar propunem în acest an, în data de 12 decembrie, un bazar pe care să-l organizăm la sediul Crucii Roșii din Sibiu, pe strada Xenopol. Am mai organizat în timp asemenea bazaruri și deja avem, să spunem, și experiență, dar și niște clienți fideli care vin și ne trec pragul. Apropo de clienți, mă gândeam că poate un mesaj, dacă situația e în continuare valabilă, poate un mesaj bun ar fi inclusiv pentru companii, fiindcă îmi aduc aminte din ceea ce făceau doamnele din club, mi-aduc aminte, spre exemplu, că făceau inclusiv felicitări de Crăciun, inclusiv genul ăsta de mici cadouri, ca să spun așa, pe care companiile mari puteau să le cumpere până se duc într-un magazin de papetărie și cumpără o felicitare banală, una din milioane care există, și încă 10 companii cumpără aceeași felicitare, deci e ca un schimb aiuritor, numai se pune o semnătură. Deci până faci lucrul ăsta, mai bine te duci la Crucea Roșie și obții un dublu efect. Cumperi ceva ce sigur nu mai găsești în altă parte, și a doua, și susții niște proiecte care au legătură cu viața noastră, cu felul în care ne dezvoltăm. Cred că se poate face asta și acum, nu? Sigur că da. Noi am folosit deja
o parte din aceste bunuri în acest scop. Sigur că putem discuta și cu fiecare companiile care doresc acest lucru, să particularizăm dacă este nevoie felicitarea sau da. Așa. Însă, asta dacă lucrurile sunt spuse din timp, dacă nu, vor lua ce e gata făcut. Sigur că, dar ne bucurăm că avem platforma aceasta și invităm să ne contacteze pentru discuții pe această temă legată. Când se apropie târgul de Crăciun, când sunt incidente cum a fost cel de la București, voi întotdeauna interveniți. Pe de altă parte, există și proiectele tradiționale pe care voi le aveți și care mă gândesc că merg înainte. Nu mai țin minte când am fost ultima oară într-un supermarket, dar mi-am aminte că văzusem în continuare nici nu știu cum să-i spun, boxa aia, urne, că pui produse. Boxa aia pentru produsele băncii de alimente. Sunt proiecte care merg în continuare? Sunt proiecte pe care le continuăm. De aproape două luni am început ca în fiecare weekend voluntarii noștri să fie prezenți la acel supermarket, partenerul nostru, cu măsurarea tensiunii, cu prezentarea proiectelor, și sunt tineri care reușesc să atragă atenția clienților asupra și clienții proiectelor poate noastre. Își dau seama ce au de făcut în continuare. Sperăm că da. Proiectul funcționează la fel de bine cum funcționa înainte? Cel cu Banca pentru Alimente sau lumea s-a... Este, cred că, mai degrabă o chestiune sezonieră. Mm-hmm. În general, da, când se apropie sărbătorile, lumea oamenii este aduc aminte, mai generoasă. Da. Dar cred că fluctuațiile acestea sunt normale până la un punct. Totuși, avem surprize ca în anumite perioade să ne depășească așteptările. În definitiv, mai bine mai târziu decât niciodată. Oricum, Banca de Alimente se referă la alimente cu termen de valabilitate prelungit, adică nu alimente intrăm în zone neperisabile. Exact, nu intrăm în zone de expirare și așa mai departe. Cu alte cuvinte, vreți să o faceți de Crăciun? Faceți-o, numai faceți-o. Mulțumesc, Lia, pentru întâlnirea din această seară. Doamnelor, domnilor, luăm o scurtă pauză. Imediat după, o întâlnire specială, mai ales că a trecut prin niște întâmplări foarte interesante și onorante. O întâlnire de specială, maestru Constantin Chiriac. Doamnelor, domnilor, așa după cum vă promiteam, ne este alături maestru Constantin Chiriac, directorul teatrului nostru și președintele Festivalului Internațional de Teatru de la Sibiu. Mulțumesc pentru întâlnire. Știu că veniți după o altă perioadă de drumuri prelungite. Cel mai recent astfel de drum extern, zic că interne sunt o groază, este în Japonia, acolo unde ați primit premiul Ministerului Afacerilor Externe. E un premiu de excelență, de fapt, care vine să confirme încă o dată relațiile care s-au clădit în timp între noi, între Sibiu și acea parte a lumii. Bună ziua, bine v-am Mulțumesc găsit! Pentru întâlnire. Sunt bucuros că reluăm dialogul pe care îl facem. Periodic și important ca oamenii din comunitate să știe ce facem. E normal, din când în când, să dăm seama cum ar trebui să facă și politicienii și toți cei care trec cu banii. Lăsați-i să dea alte seme. Am văzut că unii dau seama, dar dau pe la alte autorități, nu dau la public. A fost o perioadă lungă, plină de turnee, plină de proiecte. Nu ne-am întâlnit, cred că, din vară. Da, de după festival. Da. De atunci... A fost o perioadă de... Pentru noi a fost vacanță, nu știu pentru asta ce nu, a fost. La noi nu există vacanță. De obicei facem în așa fel încât perioadele de vacanță să fie împărțite în așa fel încât să nu închidem niciodată teatru. Suntem singurul teatru care dar nu asta vreau să mai face cineva asta? Nu. Suntem singurii, dar e normal să gândești o formulă de management bună. Nu e posibil ca un teatru respectat și cu o asemenea imagine în lume, pe perioada verii, când e practic afluența cea mai mare de turiști, să închizi din cauza asta. Și într-un astfel de oraș. Adică... Exact. Și din cauza asta, o seamă din spectacolele teatrului rămân în viață. Am jucat pe toată perioada verii. Am pregătit o seamă de turnee și o seamă de proiecte pe care le-am avizajat pentru stagiunea din 2016. Am avut un turneu cu Solidaritate la Festivalul Francofoniei, am mers la Chișinău la întâlnirea teatrelor naționale din România și din Republica Moldova.
Eu însumi am fost într-un turneu la Paris cu un număr de one-man show-uri, atât în română cât și în franceză, dar am avut întâlniri strategice pe câteva programe europene, de asemenea cu conducerea Teatrul de la Ville, care este cel mai important teatru al Parisului. Am semnat un protocol pentru următorii 3 ani, proiect strategic, în primul rând, pentru 2018, pentru că președintele a semnat împreună cu președintele Franței un schimb cultural strategic în 2018 și atunci noi nu stăm să primim tot felul de semne de la politicieni că trebuie făcute așa. Lucrurile trebuie gândite dinainte și anvizajate la nivelul artiștilor, la nivelul structurilor importante, în așa fel încât să nu există acel heirupism. Trebuie făcut ceva și atunci facem... Da, ați pomenit de Chișinău la un moment dat și acea zonă și a României, dar și a Republicii Moldova, a fost mereu o preocupare. Eu aș vrea, dacă sunteți de acord, doar câteva curiozități să-mi satisfaceți. Prima e legată de faptul că, îmi iau aminte, Iașu își dorea și mai oficial, mai neoficial, și-ar fi dorit în parteneriat cu Chișinău să acceadă la titlul de capitală culturală europeană. Nu am regândit acea strategie, dat fiind faptul că acolo s-au întâmplat nenorociri. Asta mă gândeam. E încă dovadă că, că politicul poate deteriora toate planurile culturale. Și atunci, dat fiind faptul că unul din mesajele pe care l-am trimis chiar la începutul instalării domnului președinte în raport cu Republica Moldova și în ideea dezvoltării unui proiect european, dumnealui mi-a răspuns că e un obiectiv strategic Republica Moldova și că ar fi foarte bine ca în toate activitățile pe care le desfășor să am în vedere includerea actanților culturali în proiecte. Dar și era o treabă senzațională. Da, și atunci am regândit. Am regândit în așa fel încât să nu stăm în capabilitatea unui oraș de a deveni sau nu capitală culturală europeană. Iașul a semnat într-un singur punct. Absolut. Iașul a semnat un protocol, dar am încurajat mult mai multe orașe care se bat pentru acest titlu și între timp am ajuns la concluzia că e bine să încurajăm atât din partea României cât și din partea Comisiei Europene ca Republica Moldova prin Chișinău să aibă un parteneriat strategic cu programul Capitală Culturală Europeană 2021 și indiferent de ce oraș. Sine, da, exact. Indiferent de ce oraș va ieși, Chișinăul se meargă ca și oraș asociat. Da, vedeți? Ceea ce va fi practic un câștig enorm pentru că nu mai stăm în conducerea unui oraș care, din păcate, a fost integral arestat. Da. E ceva înspăimântător și e încă o dovadă cum mediul politic poate fi realmente dăunător unor proiecte culturale. Absolut. Când absolut. Faci un plan, un plan decent, bun, că și în Republica Moldova situația politică nu e tocmai bună. Deloc. Deloc. Din Hai păcate, să depășim asta, să rămânem la ale noastre. Nu, dar sunt foarte multe probleme de discutat și acolo, pentru că acolo este o corupție mult mai mare și e o zonă de influență criminală din partea rusească. Am încercat 4 zile, 5 zile cât am stat acolo să mă întâlnesc cu primarul Chișinăului. Nu a fost posibil. M-am întâlnit cu miniștri, cu cei mai importanți oameni, cu academicieni, cu toți cei cu care am dorit. Din păcate, cu cel care trebuia să pornească acest proiect, nu m-am putut întâlni. Da, în sfârșit, sunt nemulțumiri pe care încercăm să le remediem, pentru că știți bine, eu nu mă plâng niciodată. Încerc să găsesc soluții și să mergem mai departe. E o formă de a te adapta la situațiile care nu au depins de tine, că nici politicul din Moldova nu l-am gândit noi și nici arestarea primarului și a președintelui Consiliului Județean sau cine mai era din Iași nu a depins de nimeni dintre noi. Dar, și a doua chestiune care vreau să o discutăm în legătură cu zona este o chestiune pe care am aflat-o. Noi n-am detaliat-o niciodată. Nu știu dacă neapărat vă face plăcere să spuneți despre asta, dar am citit-o și vreau să o confirmați. Acordați în nume personal niște burse pentru tinerii din... Din Prisăcani, unde m-am născut. Din zona de asta natală. Da, m-am născut la Prisăcani, dintr-o familie foarte mare, am mai spus.
tata are 17 frați, mama 16. Deci dacă vreau să fiu în Parlamentul României, mi-adun voturi neamurile. Asigurate, da. Și absolut, absolut. Deci am mii și mii de verișori, de nepoți. De... Primarul comunii este un nepot care e mai mare ca vârstă decât mine. Tata a fost al treilea, iar pe linie de descendență el vine dintr-o familie, din unul din frații care au fost mai înainte a tatălui. De ce ați simțit nevoia necesității acestei burse? Am dorit să dau trei premii, trei burse, până la urmă am dat patru, pentru că sunt copii de la țară care sunt într-o situație dificilă. Le-am propus un joc de imaginație, bineînțeles că am făcut o evaluare a capabilităților lor intelectuale la nivelul vârstei lor, e vorba de copiii care au trecut din clasa 7 în clasa 8, și le-am propus să-și imagineze cum văd ei schimbările în respectiva comună peste 10 ani, când vor termina liceul și facultatea, eventual și un master, și chiar dacă nu se întorc, ce gândesc ei în raport cu ce văd în comună, ce văd în localitate, ce ar vrea să schimbe. Și am avut niște răspunsuri incredibile. Pe unele le-am bănuit că au fost scrise de profesori. Pentru că și profesorii s-au bătut la rândul lor să-i stimuleze pe copii, pentru că au venit din toate școlile, nu numai din Prisăcan, unde m-am născut, și din satele asociate comunei. Sunt patru sate care compun comuna. Și fiecare profesoară de limba română a simțit ca pe o datorie, și e normal să se întâmple așa, ca să-i stimuleze. Eu am făcut o întâlnire cu ei și am avut un dialog în așa fel încât să văd ce au gândit ei, cum a fost după aia refăcută lucrarea încât ea să sune într-o limbă românească. A fost frumos, mă gândesc. Și a fost absolut extraordinar, pentru că au fost niște întâlniri emoționante. În primul rând, pentru ei a fost un moment extraordinar, pentru niște copii care știu că a plecat cineva de acolo și că a putut să facă atâtea lucruri în lume. Primul premiu l-am dat la un băiat care venea dintr-o familie cu 10 frați, unde aveau numai mamă. Și lucrarea pe care mi-a făcut-o, pe lângă o zonă patetică, foarte frumoasă și emoționantă, ridica problema locurilor de muncă și a posibilității ca tinerii să nu mai plece din comună și să-și găsească un job, dar un job demn care să poată să fie acoperit într-o sumă decentă care să-i asigure viața. Și venise cu niște propuneri pe fostele cursuri ale Prutului, când inundau, erau niște cursuri care s-au transformat în bălți și care au foarte mult pește și o zonă de agrement foarte frumoasă. Și propunea înființarea unei asociații care să dezvolte un proiect turistic european cu crescătorii de pești, cu zone de agrement, cu zone de sport. Adică chiar era un lucru foarte interesant. Nu te aștepți de la copii de vârstele astea. Și gândi la un nivel foarte mare, să gândească la un proiect atât de... Da, și i-am dat o bursă destul de consistentă. Al doilea premiu a fost către o fată care era și olimpică și care avea numai tată, și erau două surori crescute de tată, care vroia să se întoarcă înapoi în comună să devină profesoară, pentru că ea credea că acești copii de la țară au calități intelectuale cu totul speciale și că ei trebuie susținuți. Păi nici nu greșea. Da, am mai dat încă un premiu la o fată care avea alți trei frați și care era crescută numai de mamă, care de asemenea avea o situație foarte bună la învățătură și care vrea să devină primar. Prima dată am bănuit-o că vine dintr-o familie foarte bună, bogată și care are aspirații. Ei bine, nu. Își luase modelul actualului primar, care chiar a făcut lucruri cu totul speciale și care gândea pe ideea continuității. Că ceea ce
cineva a început, altcineva trebuie să continue, trebuie dus mai departe. Iată, la nivelul copiilor, lucruri pe care politicienii noștri nu le înțeleg. Nu vine o guvernare nouă care trebuie să distrugă tot ce a făcut ceilalți. Dar spuneți-mi, genul ăsta de premii le gândiți ca, nu știu, periodice, poate o dată pe an sau o dată la 2 ani? Sau... Nu, vor fi în fiecare an și sunt convins că se vor aduna un număr important, cât mă va îngădui Dumnezeu pe pământ, să adun un număr important de copii care vor putea să facă reformă, știți de ce insistă pe asta? Localitatea. Fiindcă am spus-o, sper că nu s-a scăpat din vedere, sunt niște premii oferite în nume personal. Da, deci n-are legătură cu teatru, nu. Care chiriac legătură cu teatru, asta e altceva, dar banii ăia n-au legătură nici cu teatru, nici cu festival, nici cu nimic. Sunt sigur, banii da, nu am considerat că e important să dau un semn către locul unde m-am născut și să pot să-i ajut. Acum, semne în zona ați dat deseori. Deci sigur, dar în clipa în care investești în copii, da, creezi o expectanță extraordinară. Mă uitam la toți ceilalți copii care au asistat. Am făcut un recital cu spectacolul, de fapt nu un spectacol, o mărturisire cu poezia religioasă în biserică. Primarul mi-a făcut o surpriză incredibilă. M-am trezit cu vreo 34 de verișori pe care nu-i văzusem de ani, de zeci de ani. A fost absolut emoționant și era și o zi de toamnă foarte frumoasă. După care se merge mai departe, am ajuns la Salonic, unde am mers în turneu cu Oidip, unde a fost succes foarte mare. După aia am mers la Cluj cu lecția, un alt succes foarte mare în sala aia de 1000 de locuri. Am avut vreo 1000 și vreo 200 de spectatori. Astăzi nu s-ar mai putea, da, pentru evident. Că erau toate culoarele blocate. După care am plecat în Japonia. În 16 septembrie am luat acel premiu pe care l-ați menționat din mâna fostului ambasador, între timp s-a schimbat, care și-a prelungit, a fost pentru prima dată în istoria Japoniei, când un ambasador a cerut și i s-a aprobat să aibă mandatul mai lung, pentru că el trebuia să-și încheie misiunea la 1 iunie. Uh-huh. Și a ținut înainte de festival, special ca să fie în timpul festivalului și de asemenea să acorde acest premiu. Atunci când am fost propus pentru premiul Japonia, pe care l-am primit în numele festivalului, pentru că am cerut personal să nu fiu eu premiat, ci festivalul, pentru că în festival am adus 73 de companii din Japonia, festivalul a construit programul de voluntari. E adevărat că eu îl gândesc, eu îi fac proiectul strategic, dar am considerat că e important la nivelul Japoniei și la nivelul recunoașterii internaționale festivalul să primească, nu eu. Și atunci eu au considerat că e important să mai inventeze un premiu. Și așa a fost premiul ministrului afacerilor externe, care, culmea, între timp fusese schimbat, dar care a venit atunci când am primit premiul Japonia din partea Fundației Japoneze să mă cunoască, să mă felicite, a venit împreună cu noul ministru deci de externe și a venit și cu cel care a lucrat efectiv pe acordarea acestui premiu, care era un fel de consilier cu rang de subsecretar de stat. Bineînțeles că am păstrat și păstrez în continuare relațiile cu ei, dar totul a fost cumulat, pentru că Teatrul Național, pentru a treia oară, a fost primit de Tokyo Metropolitan, care este cea mai importantă instituție de artele spectacolului din Japonia și una din cele mai importante din lume. Vă dau un exemplu, înainte de noi a jucat Peter Brook. Iar după noi urmea să joace Teatrul de la Ville, cel mai important teatru al Parisului. Credeți-mă că nu a ajuns niciodată vreo companie din România sau corect. Din Europa. Ce companie, centrală, da. Și în de ce est, companie erai? În acea clădire, în compania Tokyo Metropolitan Theater. În același timp, v-am mai povestit, Japonia organizează în 2020 Jocurile Olimpice. Ei au împrumutat modelul Londrei, care în 2012 au organizat Jocurile Culturale și Olimpice. Adică pe perioada Jocurilor Olimpice și Paralimpice și cu pauza de 2 săptămâni dintre ele, pe perioada 3 luni, au făcut Jocurile Culturale, care au avut un succes enorm. Ei bine, au luat acest model și au spus, noi nu facem numai
3 luni noi facem un an și vom organiza 200.000 de evenimente începând de anul viitor până în 2020 la final, așteptând pe această investiție care este uriașă. Nu știu bugetul, dar știu expectanța pe care o au. Vor să aducă în jur de 22 de milioane de turiști numai pe ceea ce înseamnă dimensiune culturală, nu și zona olimpică sportivă. Suntem primii care am semnat un parteneriat strategic cu Primăria Tokyo-ului prin Tokyo Metropolitan. De asemenea, am pus bazele dezvoltării unui proiect Festival Kabuki, unde Teatrul Național, Silviu Purcărete, sunt primii invitați. De asemenea, Teatrul Național împreună cu Silviu Purcărete vom face o coproducție la Tokyo Metropolitan. De asemenea, am profitat de această mare vizibilitate și credibilitate pe care Sibiu o are, pentru că, așa cum spuneam și înainte de a intra în emisie, Sibiul este Mecca pentru Japonia în această clipă. Și atunci universitatea s-a alăturat prin rector, prorector și președintele Senatului. Au fost o întâlnire cu 4-5 universități importante. Au fost oferte importante din partea departamentelor, facultăților de artele spectacolului și, având această șansă, dumnealor au răspuns imediat acestei provocări și au venit cu oferte din partea întregii universități, în așa fel încât această formulă de bună practică să fie îmbunătățită. Și m-am bucurat foarte mult că s-a întâmplat așa, la rândul, ca să vin în întâmpinarea lor, pentru că totdeauna când vrei să câștigi ceva, trebuie în primul rând să oferi. Și atunci, fiind în această situație privilegiată de a avea șansa acestui mare, mare premiu, cel mai mare premiu al Japoniei, la care domnii profesori au fost prezenți, a fost prezent noul ambasador al Japoniei, cu care am și avut un lunch împreună cu conducerea fundației japoneze. Ne-am întâlnit imediat la Festivalul Național din București, pentru că am venit din Japonia direct la Festivalul Național. Am avut marea șansă, una din șansele unice ale cetățenilor de pe glob, să mă întâlnesc cu familia imperială. Un loc incredibil, un loc unde totul este păstrat în regula vieții și în regula curățenii. Nu există niciun material plastic în tot domeniul imperial, nu există ciment, există numai tot ceea ce natura ne-a lăsat, de la pământ, la pietriș, la piatră, la lemn, cam atât. În rest, toată povestea asta vine de fapt ca o confirmare a relațiilor create în timp. Asiatici în mod special, oamenii în general, dar asiatici în mod special, își dezvoltă proiectele pe bază de încredere. Absolut. Dacă asta lipsea, puteam noi să fim cu 1000 de spectacole. Absolut. Dacă nu aveau încredere, absolut, nu se dezvolta absolut genul ăsta de iar lucru. Încrederea se dezvoltă numai pe relații de parteneriat, pe picior de egalitate. În clipa în care te duci cu mâna întinsă, da, și cerșești ceva pentru... S-ar putea să primești sprijin odată, dar în clipa în care nu te duci către ei cu o ofertă, în care să arăți că ceea ce tu poți să faci este mult mai important din punctul lor de vedere decât toată gândirea tehnologică pe care o dezvoltă, nu ai cum să ai sorți de izbândă în fața unei nații care are un sistem educațional absolut extraordinar. Tot auzim, și acum suntem într-un turneu cu Antisocial, Roată împrejurul României, am creat acest spectacol, urmare nenorocirilor care s-au întâmplat la un liceu în Cluj, în care 7 copii au fost dați afară, apoi după au fost tot felul de negocieri, la alți 100 și ceva li s-a scăzut nota la purtare și noi am luat acest model. A fost tot un fenomen, poate și aduc aminte telespectatorii, a fost tot un fenomen de... Da, exact, a fost creat un site de tehnologie, da, un site în care și-a bătut joc de profesori. Noi am preluat acest incident și am încercat să facem prin acest spectacol o dezbatere socială
pe care după aia am transformat-o în acest proiect Manifest pentru Dialog. Jucăm în 21 de orașe, roate împrejurul României. Am jucat deja normal la Sibiu și București, de 4 ori la București. După aia s-a jucat la Constanța, la Tulcea, la Brăila, la Galați, la Iași, la Suceava, la Botoșani, ieri la Bistrița, acum la Sibiu, apoi vom juca la Alba, vom juca la Cluj, vom juca la Baia Mare, la Oradea, la Arad, vom juca la Târgoviște, vom juca la Craiova, vom juca la Timișoara și încheiem în București în 14 decembrie, făcând un fel de sumarizare a tuturor problemelor. Da, eu asta vreau să spun, creează ceea ce... Subiectul e foarte ofertant. Creează genul ăla de dezbatere pe care... După fiecare spectacol, exact. Vlad Tăușan, cel care a făcut site-ul președintelui în campanie, face dezbaterea publică. Am încercat să aducem la fiecare spectacol proporțional elevi, profesori și părinți, pentru că în spectacol situația lor este dezbătută pe rând de cei 7 actori, iar dezbaterile sunt absolut incredibile. La cele la care am asistat au fost tineri, au fost profesori, au fost părinți care au venit cu lucruri absolut năucitoare ca și problematică. Și toate astea le vom asocia, deja avem în această clipă 20 și ceva de mii de like-uri, pentru că se lucrează pe Facebook extraordinar. Peste tot unde ajungem acum, deja s-a creat o vâlvă și suntem așteptați, nu se mai poate, din păcate, în clipa asta să existe oameni în picioare. În același timp, toată nebunia care s-a creat ca o isterie în țară, în loc să avem comunicare, dialog și să încercăm să rezolvăm problemele, noi încercăm să demonizăm acum și să închidem. Ne-am trezit cu foarte multe săli de spectacol închise. Domnul director general. Pentru că, din păcate, această chestie s-a transformat într-o revanșă pe care nu o înțeleg. Da, exact. Inclusiv la nivelul Sibiului, în loc să se găsească o formulă de dialog și de rezolvare a problemelor, pentru că niciodată problemele unei comunități nu se rezolvă, pac, dând o amendă și crezând că am rezolvat din punctul de vedere a unei instituții soluții probleme. Potrivite pentru fiecare absolut, loc. Absolut. În unele da, fost... se fumeze, în altele știți se fumeze. Care e realitatea? Eu am văzut și ce dialoguri s-au purtat prin presă. Să vii să spui, odată că spuneai un mare neadevăr, dar să vii să spui că pui sub semnul întrebării și spectacolele de la teatru, că și acolo, și cu foc, și cu lume, și cu intrări, și cu ieșiri. S-a pus problema Faustului. Și în clipa în care te atingi de cel mai important eveniment cultural al țării, când știi foarte bine că acolo există 7 ieșiri directe afară, da, că nu există în clipa asta clădire care să asigure mai bine participarea spectatorilor la un spectacol decât acel spațiu. Dar nu și cu regulament, ci cu... cu intervenție, cu simulare, cu tot ce trebuie. În același timp trebuie să respectăm adevărul. Acolo este o clădire care trebuie scoasă din spațiu de construcție și care trebuie să primească o autorizare separată pentru ce înseamnă această destinație. Correct. Lucru care nu s-a terminat și care trebuie finalizat. Numai că lucrurile astea sunt în proces de executare și în clipa în care te atingi de un nume fără a realiza consecințele care pot să se nască grație acestei abordări absolut unilaterale și de neînțeles, pentru că noi am lucrat și lucrăm la modul exemplar cu ISU în cadrul festivalului, la toate evenimentele mari am avut echipă de intervenție, am făcut de fiecare dată simulări și în același timp. Nu, dar eu nu vorbesc aici de scuze, eu vorbesc de o metodă de lucru, pentru că din punctul meu de vedere, cel mai important lucru în clipa în care fac un festival e să fiu convins că asigur condițiile foarte bune de vizionare a celor spectacole. Aduc spectacole extraordinare, dar vreau să fie văzute în condiții
de maximă securitate. Din această cauză am și făcut, imediat după declarațiile care au fost în presă, o ieșire în presă, am făcut o întâlnire cu Consiliul Administrativ și am impus reguli foarte, foarte stricte, în așa fel încât să putem să arătăm spectatorilor care este metoda cea mai bună prin care ei să învețe, să se uite și să fie siguri. Vom crea pe LED-uri în fiecare spațiu de joc un program de animație care va fi derulat în timpul festivalului în toate spațiile de joc, prin care spectatorii să aibă clar în perioada de așteptare posibilitatea de a vizualiza care sunt ieșirile, cum, dacă Doamne ferește, se întâmplă... De avion, de îmbarcare în avion. Okay. Exact. În același timp vom folosi și benzile din avion clipa în care se face în întuneric, în așa fel încât să avem certitudinea faptului că toată veți face asta în timpul festivalului? Absolut. Eu știți ce n-am înțeles, domnul director? Toate poveștile astea, cu planul de securitate, cu toate chestiile astea, am aflat și eu de la o mai veche cunoștință a noastră, de la fostul arhitect șef al Sibiu, de la Dorin Laschescu, care e unul din cei doi, că doar doi fac în Sibiu chestia asta, planul de securitate, am aflat și eu de la el că ordonanțele astea nu-s de ieri, sunt din 2014, modificate, că ele sunt din 2006. Da, da. Și atunci am întrebat, ok, eu nu le aveam, să zic că nu le aveam. Dar mie legea mi-a dat o portiță să dau declarații, dar să zic că nu le aveam. Dom'le, dar voi, care teoretic m-ați verificat pe mine, voi nu știați că eu nu le am? Că eu sunt prost, eu nu sunt pompier. Dar voi sunteți și ați venit la mine de 10 ori. Și nu mi-ați spus nimic. Adică, și acum ce fac? Îl închid. Și eu vin și vă întreb, domnul director, dacă o bună parte din școli nu au, hai să le închidem. Dacă primăria nu le are, hai să le închidem. I-au trântit amenzi în centrul istoric de câte 10.000 de lei pe locație, aici, la Sibiu. Da, director general, nu-i normal. Vino, dă-mi un termen, spune-mi, în 5 da, zile. Hai să cooperăm, pentru că sunt banii, absolut, sunt banii care vin la buget în clipa în care închizi spații, care pot să funcționeze, bineînțeles, în baza unor legi și a unor regulamente și să găsim formule prin care să putem să facem lucruri importante. Trebuie să mergem înainte, nu să ne oprim. Sigur, trimit oamenii acasă, îi dai în șomaj. Ce facem cu toată povestea asta? Așa o psihoză nebună. Ce urmează în planul imediat următor, domnul director general? Se sfârșește anul, asta e clar. Da, secția germană e în turneu în Germania pentru a doua oară în această toamnă. Au fost la Marburg, acum sunt la Bruxelles. Vor merge apoi în turneu la București. Sunt bucuros că avem un șef de secție nou, un actor care e de o bucată lungă de vreme în Sibiu, care este din Luxemburg. Vedeți, iată, alt semnal important pe care l-am dat în numele a ceea ce înseamnă dialogul și cooperarea. Suntem singurul exemplu pozitiv de-a lungul timpului pe ce înseamnă istoria capitalelor culturale europene. Și vom merge mai departe, pentru că dorim ca Esch să devină capitală culturală europeană în 2023 și vom sprijini în mod cert în acest demers împreună cu Lituania. De asemenea, pregătim un nou spectacol la secția germană. Suntem în Italia cu o parte din actori pe un nou proiect cu Gianina Cărbunariu, Oamenii obișnuiți, un alt program social. Și vă spun în premieră, pentru că așa se și cuvine, pentru că suntem în fața cetățenilor comunității, e un proiect care vorbește despre oamenii obișnuiți care se trezesc în situații neobișnuite din cauza aberațiilor legislative, din cauza birocrației și a nefuncționalității, a lipsei de dialog, iar la nivelul României, pentru că e vorba de un proiect european, pentru că neregulile nu sunt numai în România, evident, sunt peste tot, numai că sunt altfel relatate și altfel soluționate, pentru că avem problema pe care o avem cu Cunța Săliște, CNADR-ul este în obiectiv, oameni care au venit și care au spus unii dintre ei catastrofa care se va întâmpla,
Veți avea surprize cu totul speciale. Pregătim de asemenea un alt spectacol pentru sărbătorile de Crăciun. Vom avea practic în decembrie, în fiecare zi, spectacole, chiar și luni, pentru că e firesc ca oamenii să poată să se bucure de, în perioada sărbătorilor, în perioada târgului de Crăciun, de spectacolele pe care Teatrul Național le are. Școala, de asemenea, va merge mai departe pe acest proiect pe care l-am dezvoltat pe implicare mult mai puternică în domeniul social. De asemenea, ne bucurăm de faptul că am deschis în sfârșit, după 4 ani și după lupte incredibile în numele calității pe care am impus-o, platforma doctorală în artele spectacolului. Avem 6 doctoranzi. Este un lucru de mare mândrie, pentru că 3 sunt susținuți de la bugetul de stat, iar 3 am reușit să găsim sponsori importanți care să poată să susțină pe cei 3 doctoranți care nu aveau această susținere financiară. Excelent. De asemenea, e important că acea platformă pe care am creat-o la nivelul a 19 universități din lume se va dezvolta la modul sănătos. Mai sunt încă 3 din Japonia care doresc să intre în această platformă. Deci lucrurile sunt, din perspectivă pe termen lung, bine așezate. Sperăm în același timp ca toată această tulburență care s-a născut, pentru că vrând nevrând e un fel de 9-11 la nivelul României, să împingă cât mai repede aleșii locali să hotărâm dezvoltarea proiectului construcției noului teatru cât mai repede. Să dea Dumnezeu asta se întâmple. Poate o discuție separată pe subiectul ăsta la un moment dat. Vă mulțumesc mult, maestre, pentru întâlnirea din această seară. Mulțumesc mult! Cu mare drag! Suntem la final, cum ar zice colega mea, nu ne mai revedem. Nu ne mai revedem zilele următoare. Nu știm când ne vom revedea. Dar ne vom revedea curând. La revedere, pe curând!